eu sunt Maju și suntem împreună de un invitat special pe nume Cătă. Salut! Da, vorbesc de pe telefonul lui mami cu el. Hai să pornim la task. Da, haide, eu o să mă duc la navigation, dacă nu mă moară nimeni sau intră cineva. Ok. Cătă nu mai cânta pe episod, că... S-a dus prin vent, s-a dus prin vent. Cine? Science, s-a dus prin vent. Ok, zic is Cian. Dar nu scriu eu. Scrie tu mai întâi. Science vent. Uite că l-am văzut. Deci că l-am văzut în navigation. Deci... A, și nu uitați să dați un like și un subscribe. Cătă încă nu are canal de YouTube, dar în fine. Bă, de ce? Why me? Flat și yellow. Cum adică? Le kill yellow. What? Eu votez pe Sion. Cătă votează-l pe Sion. Votez pe Sion. Ok. Sion e sus. Dar mă aud în filmare? Da, te auzi. Da, ok. Și nici măcar nu te auzi nașpa. Mai nu omul dacă eu eram la navigation și vreau să fac niște task-uri și am văzut pe Sion. Mari să fost de Sion, ok? Să fost de Ok, Sion. eu fac fix wiring. Că nu e bine dacă stai lângă Sion. Că te omoară. Ok. Cătă, să știi că... Cătă, vreau să zic ceva. Deci, eu când mor, opresc, adică pun pauză. Cătă, poți să nu mai faci așa, că după aia primesc copyright. Scuze. Dar, și să nu uitați să scrieți un comentariu despre care sunt jocurile voastre preferate. Ați văzut de episoade cu jocurile voastre. Da, dar nu jocuri de pe laptop. Sau din ele care costă de pe bani. telefon sau de pe tabletă. Da. De exemplu, Fortnite. Fortnite, da. Că eu pot să mă joc Fortnite. Eu cred că Cătă nu poate, dar în fine. Și de ce Blue vine după mine? Asta ați compris. Eu acum sunt la electrical. What? O să punem... Revenim. Hai. Bun. Am revenit. Acum Cătă a dat și el start, pentru că el a creat harta. Da, eu am creat harta. Hai, acum să vedem dacă pic impostor. Că niciodată nu pic impostor. Ca întotdeauna. Oh my god, what the... Uite că asta este. A, și Cătă, să știi că eu trebuie să închid microfonul pe filmare. Deci... Bă, acum chiar trebuie să închid, pentru că, da, ați văzut și voi când a făcut Gabi episoade. Dar eu, tu unde ești? Cătă, trebuie să închid microfonul când filmez. Bine, gata. Bune, da, bune, Cătă. Niciodată nu mai am văzut pe Cătă când vorbește așa, să zică unde sunt. Niciodată nu l-am auzit. Bine, acum îmi zice. Bine, el are voie să aibă microfonul activat pentru că el nu are cum să închidă microfonul. Bine, eu știu, dar el nu știe. Acum mai vorbește și de mine. Nu. Și dacă îl găsesc pe Cătă o să fug de el. Da, știți. Eu o să fug de Cătă pentru că poate el e impostorul, nu știu. Mama! Nu! Cătă vreau să dau pe ăla și acum o să pun pauză. Bun, am revenit. Acum Cătă a dat start pentru că am așteptat foarte mult. Așa. Ca întotdeauna. O să continuăm task-urile, Da, acum o să închid microfonul, Cătă. La electrical am. La electrical.
articol. Wow, ce interesant. Ok, hai să mă duc la Electric ca să fac un Da, setup. la aude și pe Cătălin, da. Eu totuși în ultimul timp nu mai știu ce să mai filmez, scuzați-mă. Acum mai am și eu de timp ce să mai filmez. Gata, unul am făcut. Mai sunt Cred încă că asta, două. cred că asta trebuie fix o aia pentru cum trebuie să duc la... Aparent trebuie să-l duc la cafeterie. Altul mai e undeva. Am pe undeva. Bun. Era... Ok, hai să am făcut. Sper să nu... Acel task. Acum noi ne ducem să... What the... Orange a dat vent. Is orange. Is orange. Orange vent! Cine a dat? Ok, stai, încă continuăm episodul. Da. Ok. Da, dar deja ți-a făcut 6 minute din episod, ca să știi. Și vedeți că mi-am schimbat poza de la poza acolo. Că tot nu poate să vadă acum pentru că da. Da. Scuze că scuze mult că vă piesa. Bun, scuzați-mă că am continuat episodul fără Cătă, dar Cătă, adică mami trebuie să facă ceva pe telefon și de ce din nou? Așa de repede, pe bune. Păcat că mami trebuie să facă ceva pe telefon. Unul zicea că sunt eu. Eu zic că... cât a dat mesaj? Totuși nu știu cum să mai filmez acum, dar nu vine. Mai bine filmam eu după masă când mami nu mai avea. Finish imposter? Au votat 2. La bune sunt ăia. Îmi termin task-urile și poate să imagine. Și de ce fix? E clar, e Cătă. Că Cătă dă mai mereu sabotajul aici. Da, Cătă. Mă duc, fugi. Nu, de ce a pus așa de mult? Fac. Nu! Bun, am revenit. Acum hai să vedem dacă pic impostor. Sper să pic. Ca întotdeauna, că te vezi că închid micro. Am la oxigen. La O2. Așa. Am tras cu frunze. Mereu că te făcea unele task-uri când te avea telefonul cel vechi, s-auzeau. Cum s-aude. Eu de ce mă lumini? Mario! Ce? Nu bea apă pe episod. Nu. Înțeleg. Pune pauză. Acum. Bun, am revenit. Nu are nimic. Dau start. Ce tot se întâmplă? Nu știu ce, dar în fine. Ieși la oameni. Câmei. Am stricat câmei.
Ziua crimei! Din nou! Mai știți în ultimul episod că era ziua crimei, mai știți? Că am făcut un episod care am scris la titlu Ziua crimei cu Gabi. Că cu altcineva n-am. Da? Poți să scrii și tu ziua impostorilor și ziua crimei? Da, păi ce să... Bun, am revenit, nu știu de ce așa de repede au intrat oamenii, dar în fine, hai, tai. Da, hai, vedem. Ok. Gata, vezi că am Sper chinuit. că nu ați prins cine a picat impostorul. Hai, și vedem cine o să... Oare cine o să ne omoare? Cine nu vine, dar cât acum știți că nu mă aude. Oh, aoleu, oh. Gata, nu mai faci așa. Scuze. Că îi zic ceva lui Cătă și el nimic. Mă, cât de mare trebuie să pun aici. Înțeleg că e lavă, dar în fine, și Cătă e impostor să plece. Ce task mai e și acolo? Nimeni nu este murit. Nu a murit nimeni. Am doar un task. Și m-am uit la camere să fiu primul meci care poate... Da. Nu știu ce o să fie în meciul ăsta. Mario, cred că a găsit un dezbat. Where? S-a găsit. Bă, s-a găsit, ia să-i. S-a găsit green. Eroi post. Ce? Cum adică? Mario, zic că... Mami m-a întrebat ce m-am de aici în green. Yes! Era impostor? Yay! Nu știu eu cu cine era. Da, că oricum n-ai voie. Oricum n-ai voie. Să zici. Gata. Sper că n-ai pus așa de... Asta e că eu am creat harta, am uitat. Îmi zici că e orange. Ba, orange, e orange. Yes! Hai. Bun, am revenit. Acum hai să continuăm. Dar ce tot durează așa să fac episodul și o să fie ziua în care mor de fiecare dată. Bine, nu am murit de fiecare dată în episod. Gata, nu mai vorbi. Cred că am scanul. Gata, vorbărețul. Da, am scanul. Scăză Da, hai să el. facem lumina. Oh, I-am făcut-o. bă, Mario. Bun, am revenit. Bă, dar câte minute mai stau aici? Cu cât în telefon, că îi trebuie și lui mami. În plus, iarăși crewmate. Opri microfon. Acum, noua regulă, de nu ne închidem filmarea când vorbim, când suntem mulți aici. Mamă, ce nașpa. Așa, episodul stă 10 ore. Am dat în joc, ce bun sunt. Bă, ce era și să dau din greșeală live. Mamă, da, Am învățat și ce sunt sigur că ăștia sunt aici. Da. Bine că am făcut-o. Bun. Pentru că am făcut-o, te duce mâna. Cât e impostorul? Văd cum se bate în mamă. Da, face Yes! Mai am uitat acolo undeva. Unde? E hero. Yes! Cum adică hero? Ai zis că, ai zis că cred că am făcut task-ul
ai zis că cred că am făcut task-ul. Bun. Hai că pauce. Mario, putem pe ele. Gata, dacă mor eu de data asta. Păi că tătui... Stai, că da, el a făcut fake task. Bă, cum adică? Eu nu te-am văzut, Mario. Da, să stai departe de el. Cum adică e egalitate? Deci cam, eu am spus de el că e cam sus. Și o să fug de toată lumea. Eu cred că o să mă duc la... Deci că vin eu cu tine, că am uitat. Nu veni, că dacă mă mori. Sunt la... Cine-i foto? Oare cine? Atâta surori. Gata, nu mai fa așa. Ok, mi-am terminat aproape toate task-urile și după aia o să mă duc să fiu cameramanul. Am auzit-o de la ei, Rafael. Bă, dar acum zic toți youtuberii care știu și care aud chestii de la ei. În plus, mai devreme mă uitam la Sniper Clips. De dat și eu task-urile. Fugi. Oh, haide! Bă, deci nu ai mă, Brown. Bun, cam atât cu acest episod. Eu sunt Mario, el a fost Cătă și ne vedem data viitoare. Pa, pa, pa! Cătă, hai! Mario, eu vreau alb. Cătă, hai, zi pa! De ce? Păi îi închide episodul. Hai, pa, pa! Da, pa! O să le mai zilezi, te duc cu vă. Da.